Bună ziua, oameni dragi! Despre ce vreau să vă vorbesc astăzi este legat de un rozmarin care l-am cumpărat de la un magazin. Probabil că a stat foarte mult timp în acel magazin și, după cum se observă, rădăcinile încep să se usuce. Ceea ce trebuie să fac este să-l ajut să nu moară. Am pregătit aici o găleată momentan cu pământ făcut, să zicem, de mine, 60% pământ bogat, 20% un gunoi de oaie cu o vârstă de 3 ani și un amestec total cu încă 20% turbo. Eu cred că o să funcționeze pentru că am mai folosit, dar nu numai asta, pentru că pentru reîntărirea rădăcinilor, pentru a reprinde viață, aici am pregătit un lichid, un amestec cu aloe, cu puțină apă călie, pentru că este iarnă și totuși în solar, dar na, să fie puțin călie, să nu fie prea rece. În fine, acum o să iau acest rozmarin, o să-l pun aici în acest lichid, îl moi bine. Nu o să elimin pământul care îl are, pentru că presupun eu că o să fie mai de folos. O să pun în această găleată și adaug în continuare, până la completarea găleții, o să adaug alt pământ. Dacă vă place ideea mea și vreți să mă ajutați cu un like și o distribuire, vă mulțumesc. Vă aștept la următorul video. O zi bună!